Ciao prieteni, astăzi jucăm Stealcraft, așa ceva. Nu mă întrebați de ce deja un foi. Na bine, vă spun clar că m-am jucat singur. E bine, ca să nu... Când ești un pic băbălă și nu știi nimic și ești... Nu-i fain să faci video. Când ești puternic și omori toți, e fain. Pentru mine e mai fain să fac cu voi totul, da? Poate 30 de minute de video nu îți place, nu vă place. Așa că am făcut totul. Aici la început, dacă vreți să vă jucați, vă dau 1000 din astea, geme din astea, să vă cumpărați un puter din astea, Și eu vă spun, luați asta, cea mai puternică, luați asta, e de tunet, Asta. Da, după aia vedeți voi. După aia... Încă văd, nu l-am luat. Hai să luăm cu putere. Cred că e aici, știi? Că l-am văzut odată aici. Dar nu numai... chiar e aici. Ce faci, vântule, bă? Asta costă mai mult decât tot. 5 milioane. Oia. E cât e de fain, băi. Acum să vântul devine asta. Asta e normalul. Așa e de normalul. Așa e mai puternic, așa că dă mai mult așa. Asta știu de fapt. Nu? Asta e gheața. Asta e gheața. Foarte puternică și asta. Asta e tunetul, cum v-am spus. Asta v-l-am arătat deja. Acum. De ce? N-am înțeles așa. Să ne ducem să-i dăm bătaie la ăștia. Să-i omorăm. Aici să te duci. Ne ducem. Pe start. Aia! Prima icoană vine așa, vă duceți cu puterile normal și vă pune să omorâți niște băbălăi de oameni din ăștia. Dar e foarte simplu. Cu puterile mele e foarte simplu, cu puterile voastre, aia nu știu. Asta deja dacă dau una din asta, mor toți. Nu mor chiar toți. Dă-i una din asta. Am omorât jumătate pentru anul. Dar dacă dau tunătul aici, mor și scheletri. Au înviat. Deja s-a terminat. Acum asta. Astea, dacă vă duceți pe ceva, nici e prea greu de dacă vă duceți, este ceva care vă arăt după aia, bine? Aici nu prea înțelegeți. Că nu prea știu să vorbesc română, de aia. E cineva
că e cea mai bună. Cea mai bună putere. Unde sunteți? Aveți frigă. Aveți frigă. Aici sunt ca. Să vă dau bătaie. Bătaie. Unde sunteți? Unde sunteți? Vă omior. No, dar de ce îmi vine publicitatea așa? Mortu, să mor tu. Tu să mor, nu eu. Ia, șoricei. Mai mult decât șoricei șobolanii. Nu șoricei, ce știu. Aceea, da. Mă duc să... Da, este a doua. Na, practic trebuie să omor niște monstri. Alea-ți dă pe asta și de astea. Vă dau un cur. Vă dau un cur. Acum ce vine? Cine vine la mine? Cine vine? Aveți curaj? Aveți curaj? Aveți curaj? Mă duc și acasă, băi. Mă duc și acasă. Acum am terminat. Chiar nu ne ducem acasă imediat. Să va. Dacă ne ducem acasă. Hai, bacă, ne ducem acasă și vă arăt cum să fac. Aici, după ce ai obținut asta, după ce ți-a dat astea și de astea, vezi că scrie 100 gemuri și de astea, te duci aici, te pe 100 și sell locked. Așa îți duc banii. Când ai 1000 te duci să iei din nou unul din ăsta care vrei tu. Dar ăsta cu haier nu costă 5.000. O și să-i dai mai multă putere la... Aici îți dă mai multă putere vouă, pentru că putem astea. Astea-s goale. Eu le-am făcut pline, că-s băgat. Na, dacă vreți să citați, asta nu l-am văzut. Dacă vreți să sunteți OP, ca alea mastodontici, OP de OP, dacă vreți să faceți ceva, dar nu-i corect aia. Dacă vreți să fiți OP din alea, OP. Da, e creativ. Nu-i fain, bă. Dar mai mulți, vă pun asta și le ia. Vă duceți aici și vă dă bani. Nu vine alea.
eu v-am arătat. Dacă vreți să faceți, faceți. Spellcraft, așa se cheamă. Aici, la nume, aici, la unde vedeți nume del mondo. Acolo, Spellcraft. Să-i dăm din nou bătaie la ălea. Ok. Capul meu. Greu pic. Dacă îmi ești deja pentru video, eu sunt pe, dar îi dau un velon din ăsta. Oh, nu a murit, nu. Laghează, bă, puterea asta e prea puternică, bă. Gata. Să mă. Repede. Ia-o. Wow. Nu, ce urât. Nu, lasă-o. L-am omorât. Nu, e bine acum. Ce mai rău? Mi-au făcut scârbă. Nu știu vouă. Acum acolo e soare. Laghează un pic pe calculatorul. Na, bine, hai să îi lăsăm în pace și să o iau. Am crezut că e oră. Bă, da, vreți bătaie? Eu vă da. Că ai vrut, tu ai vrut, nu eu. Prietene! Oh! Șobolani! Vă dau cu tunetul în cap! Vă dau! Nu! Ce scârbos! Ce scârbos! Și asta e totul, asta e distracția, dar e fain dacă îl începeți de la început, nu sunteți așa de tari, dar dacă îl începeți de la început, e totul în istorie. Am pus foarte mult să fac banii ăștia. Hei, dai plin. Hei, dai plin. Nu mai văd nimic. În focul meu. M-ați permis, bă.
cred că pentru astăzi e tot, sau pentru ora asta, sau pentru ziua asta. Asta înțeles, poate fac un video după aia. Poate. Că de când s-a rupt canalul meu, v-am spus la un video, de ce să vă uitați. De când mi s-a rupt ăla, nu mai am chef să fac videouri. Să mă joc. Da, să mă joc că am chef, dar să mă joc pe YouTube nu mai am chef, așa că, n-am bine, cred că o să fac. Pa!